Există un motiv pentru care ești aici. Nu unul superficial, construit din dorințe trecătoare sau obiective sociale, ci unul profund, inevitabil. Ești aici pentru a împlini cuvântul lui Dumnezeu. Nu ca o metaforă sau ca o idee religioasă, ci ca o realitate interioară. Așa ne spune acest mesaj de astăzi, că tu nu ești doar cineva care citește sau ascultă despre adevăr. Tu ești acel cuvânt trimis în lume care trebuie să se întoarcă împlinit. Iar asta schimbă lucrurile, pentru că în momentul în care începi să vezi viața din această perspectivă, nu mai ești doar un individ care încearcă să reușească în viață, ci devii un proces în desfășurare, o revelație care se descoperă pe sine în mod constant și continuu. În această prelegere, ideea centrală este radicală. Tot ceea ce există pentru a fi adus la împlinire în tine. Nu în afară, nu în altcineva, nu în ceilalți. În tine. În tine ca personaj principal. Vei observa că experiențele despre care vorbește Neville Goddard nu sunt întâmplătoare, nu sunt povești simbolice fără aplicabilitate. Ele sunt descrieri ale unui proces real, un proces prin care conștiința începe să se recunoască pe sine ca fiind cauza, sursa, originea. Și una dintre cele mai puternice idei din acest material poate este aceasta, că fiecare dintre noi își creează propria realitate, nu doar prin acțiuni, ci prin ceea ce este în interior, prin felul în care își aranjează decorul intern, prin ceea ce simte, prin ceea ce imaginează, prin ceea ce acceptă ca fiind adevărat. Și mai mult decât atât, prin modul în care își folosește energia în această lume. Aici apare un concept esențial. Tot ceea ce gândești, tot ceea ce simți, nu dispare. Se organizează, se structurează, devine formă. Așa ia naștere atât ceea ce este frumos în viața ta, cât și ceea ce te limitează. Nu există nimic în afară care să nu fie avut mai întâi o corespondență în interior. Și poate că aici este partea dificilă, pentru că înseamnă că nu mai poți separa viața ta de ceea ce ești înăuntru. Dar în același timp este și partea eliberatoare, care aduce speranță. Pentru că dacă sursa este în tine, atunci și schimbarea este în tine. În această prelegere vei auzi despre pomul vieții, nu ca simbol exterior, ci ca o realitate a propriei tale ființe. Despre faptul că ai coborât această putere în planul fizic, în generare, și că la un moment dat ea se va întoarce, se va ridica și se va transforma. Însă nu prin forță, nu prin control, ci prin trezire. Vei descoperi că nu ești aici pentru a deveni ceva în ochii lumii. Nu ești aici doar pentru a acumula avere, a demonstra sau a controla viața sau pe ceilalți. Ești aici pentru a deveni conștient de cine ești cu adevărat. Și, inevitabil, pentru a trăi asta. Pentru că acest proces nu poate fi oprit. Cuvântul nu se întoarce fără rod. Indiferent dacă ești conștient sau nu, viața se desfășoară în direcția acestei împliniri. Întrebarea este doar, participi conștient la acest proces sau îl trăiești fără să-l înțelegi? Și poate cel mai important lucru pe care îl vei simți în acest material este acesta, că nu ai nevoie să cauți puterea, nu ai nevoie să devii altcineva. Puterea este deja în tine, acum, aici, sub forma conștiinței tale, a acelui eu sunt pe care îl rostești poate fără să realizezi profunzimea lui. Iar din acel punct încep lucrurile să se miște. Înainte de a trece la prelegere, vreau să vă mulțumesc sincer tuturor celor care ați contribuit la susținerea acestui canal. Fiecare formă de sprijin contează și face posibil ca aceste mesaje să ajungă mai departe. Iar dacă simți că acest tip de conținut îți aduce valoare, găsești în descriere toate modalitățile prin care poți susține mai departe acest proiect. Dar, indiferent de alegerea ta, îți mulțumesc că ești aici, că asculți și că îți acorzi acest timp. Eu sunt Marian și te invit să intrăm împreună în această prelegere. Suntem aici, în această lume, pentru un singur scop. Și acela este să împlinim cuvântul lui Dumnezeu, care este Scriptura. Da, poți să vârși miracole cât timp ești aici, dar Dumnezeu te-a trimis pe tine, cuvântul său, în lume, spunând, cuvântul meu nu se va întoarce la mine fără rod, ci va face voia mea și va împlini planurile mele.
Citește asta în Isaia. Tu ești acel cuvânt și ești destinat să împlinești Scriptura. Săptămâna trecută o doamnă mi-a scris spunând: în ultima vreme am avut dificultăți în a-mi aminti visele, dar acesta a fost cel mai greu pe care l-am întâlnit vreodată. Știam că trebuie să ies la suprafață ca să ți-l spun, dar părea ca o adâncime fără sfârșit de întuneric absolut din care veneam. Ținându-mă de imaginea amintirii a ceea ce trăise, mă simțeam ca un scafandru care s-a scufundat prea adânc și nu va mai ajunge niciodată la suprafață. Dar am reușit. Și aceasta este experiența mea. Stăteam în fața porților Ierusalimului. Erau porți uriașe, din lemn, cu ziduri foarte, foarte înalte. Eram atât de încântată că mă aflam acolo, dar entuziasmul meu a dispărut repede când am realizat că porțile erau închise. Apoi m-am trezit pe un deal înalt, îmbrăcată într-un trup de lumină, care radia din mine în toate direcțiile. În depărtare puteam vedea întregul pământ cu curbura lui și aveam senzația că mă aflu într-o navă spațială și îmi revărsam lumina peste tot. Știam că dacă aș fi dorit, aș fi putut rearanja tot ceea ce vedeam, dar în același timp știam că totul este în ordine și exact așa cum trebuie să fie. Apoi a început această luptă teribilă de a mă întoarce în trupul meu pământesc, pentru că voiam să împărtășesc ceea ce experimentasem. Într-o carte numită Looking at Modern Painting, există un capitol despre Max Beckmann, un artist simbolist modern. În el spune așa: m-am trezit și totuși am continuat să visez, pentru că eram William Blake, acea nobilă emanație a geniului englez. Arătând ca un patriarh supraterestru, mi-a făcut un semn prietenos și mi-a spus: nu te lăsa intimidat de ororile lumii. Totul este în ordine și corect și trebuie să-și împlinească destinul pentru a atinge perfecțiunea. Urmează această cale și vei primi din tine însuți o percepție mai profundă a frumuseții eterne a creației și vei cunoaște o eliberare din ce în ce mai mare de ceea ce acum pare atât de trist și de teribil. La fel ca William Blake, această doamnă a știut că totul este în ordine, perfect și așa cum trebuie să fie, pentru ca omul să experimenteze asta. Acum permitem să-ți împărtășesc o experiență personală. Când aveam în jur de 20 de ani, m-am trezit în prezența celei mai frumoase femei pe care o puteam concepe și a unui monstru îngrozitor, păros, care semăna cu o maimuță sau o gorilă. Monstrul s-a uitat la acea ființă cerească și, vorbind cu o voce guturală, a numit-o mamă. Ei bine, mi-am pierdut cumpătul și în timp ce îl loveam, monstrul a început să crească. Hrănindu-se din violență, mi-am dat seama că era emanația mea. Era întruchiparea fiecărui gând rău pe care l-am avut vreodată și a tuturor actelor mele violente, în timp ce femeia cerească reprezenta fiecare faptă nobilă și bună pe care o făcusem. Privind de la unul la celălalt, am jurat în sinea mea, pentru că nu era nimeni prezent cu care să pot face un legământ, că dacă va fi nevoie de o eternitate, voi răscumpăra acest monstru. În momentul în care am făcut acest angajament, monstrul a început să se topească în fața ochilor mei. Și pe măsură ce se dizolva, toată energia mea risipită și folosită greșit, care intrase în formarea acestui monstru de-a lungul timpului, s-a întors la mine. Simțindu-mă ca o putere infinită, am privit cum acea ființă radiantă începea să strălucească precum soarele, iar apoi m-am trezit. Acum să luăm aceste două experiențe din Scriptură. Ni se spune în capitolul 8 din Evanghelia după Marcu că atunci când ochii orbului au fost deschiși, el a spus: văd oameni umblând ca niște copaci. Și în capitolul 4 din cartea lui Daniel, împăratul, stând în patul său, a avut o viziune a pomului vieții, un copac care hrănea lumea, adăpostea păsările cerului și ocrotea animalele. Apoi a apărut un om spunând: tăiați copacul, tăiați-i ramurile, scuturați-i frunzele și risipiți-i roadele, dar lăsați trunchiul rădăcinilor în pământ, legat cu un lanț de fier. Apoi pronumele se schimbă: să fie udat de roa cerului, să locuiască împreună cu fiarele câmpului. Inima lui de om să-i se schimbe și să-i se dea o inimă de fiară. 7 vremuri să treacă peste el până va cunoaște că cel prea înalt stăpânește peste împărăția oamenilor și o dă cui vrea. În crearea atât a ființei minunate cât și a celei monstruoase am purtat inima și mintea fiarei, așa cum facem cu toții, cât timp suntem acoperiți cu acest trup animal de carne. Eu sunt pomul vieții care a fost doborât pentru a deveni om. Această doamnă a experimentat pomul vieții pentru că a dat viață fiecărui obiect asupra căruia își îndrepta privirea. Ea a văzut că porțile Ierusalimului erau închise și a văzut corect, pentru că există o singură cale de a intra în cetatea lui Dumnezeu numită Ierusalim, prin suirea pe canalul apei. În capitolul 5 din a doua carte a lui Samuel ni se spune că David a cucerit cetatea Sionului urcând pe canalul apei, pe care l-a construit din exterior spre interior și în sus în același timp.
Ei bine, singura modalitate de a construi din exterior spre interior și în sus simultan este să construiești în spirală. Cetatea lui Dumnezeu este accesibilă doar urcând pe scara spiralată a coloanei tale vertebrale, până în craniul tău. Ai văzut vreodată imaginea ale omului fără piele, în care sunt expuse toate venele, arterele și nervii lui? Acesta este pomul vieții, care este înrădăcinat în creier și este inversat. Coborând în generație, ți-ai dus puterea acolo pentru a genera și anima formele. Va veni ziua când puterea ta creatoare va fi înviată și vei intra în lumea regenerării pentru a crea fără o imagine divizată. Cunoscându-te pe tine însuți ca fiind creatorul întregii vieți, în înviere vei fi deasupra organizării umane. De câte ori de-a lungul istoriei lumii, oamenii au creat violență lor înșiși, încercând să producă această putere. Mulți dintre primii părinți ai credinței creștine s-au castrat în speranța că o vor putea produce, dar aceasta se întâmplă numai atunci când ești întors pe dos. În cazul meu am simțit cum sunt despărțit în două, de sus și până jos. Apoi am văzut acea lumină lichidă, aurie, care coborâse în generație și am știut că sunt eu însumi. Contopindu-mă cu ceea ce vedeam, am urcat pe acest canal al apei într-o mișcare serpentină și am intrat în Ierusalim, cetatea iubirii, și nimeni nu poate intra în alt mod. Așadar, ea a văzut perfect. Aceasta a fost o prevestire a puterii care o așteaptă. Ni se spune în cartea Apocalipsei: am văzut coborând din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Ei bine, făcătorul tău este bărbatul tău. Domnul oștirilor este numele lui, ni se spune. Tu ești făcătorul acestei ființe minunate, creând-o din fiecare act nobil pe care l-ai făcut vreodată. Ea este emanația ta și totuși soția ta, până când somnul morții va trece. Și tu ești făcătorul acestei ființe monstruoase care rămâne nevăzută până în acel moment în timp când ajungi la prag și trebuie să iei decizia de a-ți răscumpăra energia risipită sau nu. El este întruchiparea fiecărui lucru urât, josnic, pe care l-ai imaginat vreodată. Hrănindu-se cu violență, îți șoptește în ureche dimineața, la prânz și seara, îndemnându-te să încalci tot ceea ce iubești. Gândurile pe care le crezi ascunse hrănesc acest monstru și îl fac din ce în ce mai puternic. În capitolul 8 din cartea lui Ezechiel ne se spune că ei intrau în odăile lor zicând: nu mă vede nimeni, și ciopleau pe pereții templului tot felul de fiare urăcioase. Ei bine, eu sunt templul Dumnezeului cel viu. Eu cioplesc toate aceste gânduri în interior spunând: nimeni nu vede ce fac, dar eu văd și aud în timp ce fac aceste lucruri și nu este alt Dumnezeu în afară de mine. Locuind în tine, Dumnezeu și-a pus asupra lui haina unui animal, mintea unui animal și inima unui animal atunci când pomul a fost tăiat. Omul crede că pomul vieții va fi găsit în afară, dar nu este acolo. Blake a spus-o atât de frumos în minunatul său poem Sons of Experience, The Human Abstract. Zeii pământului și ai mării au căutat prin natură să găsească acest pom. Dar căutarea lor a fost zadarnică. El crește în creierul omenesc. Cu 15 sau 16 ani în urmă, într-o viziune am văzut acești oameni minunați mergând ca niște armăsari. Atâta măreție, cu coarne ieșind din capetele lor atât de sus încât dispăreau în cer. Apoi am văzut un om care la acea vreme era al treilea în conducerea Angliei. Acest om a luat un pom din exterior și l-a pus pe cap, a urcat pe cel mai înalt deal, a sărit și a căzut la pământ. Ridicându-se din nou, a urcat dealul, a pus pomul pe cap, a sărit și a căzut din nou. Încerca să poarte pomul vieții în exterior, încerca să schimbe structura lumii cheltuind bani, fără să se schimbe pe sine. Exact ca cineva acoperit cu gudron care se oferă să te ajute să cureți casa. Un om cu mâinile murdare nu poate face lucrurile curate. Nu poți da altuia ceea ce nu ai. Ca națiune am trimis milioane de dolari altor națiuni crezând că le vom schimba, dar schimbarea nu vine astfel. Nu există putere în afară. Puterea care te ridică și îți permite să muți munții vine din interior și nu se manifestă până când corpul tău spiritual nu este despicat. Atunci și numai atunci ești întors, iar energia care a coborât în generație este ridicată în regenerare. A te castra sau a face jurământ de celibat nu înseamnă nimic. Poți fi celibatar până la sfârșitul timpului, dar vei visa despre sexualitate. Vei ajunge cu o minte ca o cloacă și vei condamna fiecare fată și băiat frumos care merge la altar în căsătorie și vei spune că urmașii lor sunt în păcat. Ce absurditate! Dacă asta ar fi adevărat, atunci ei, urmașii unui act păcătos, ar fi întruchiparea păcatului, nu-i așa? Îți spun, nu poți îmbutelia această energie.
acest fenomen este natural atunci când energia ta este orientată în jos, dar într-o zi ea va fi orientată în sus și vei cunoaște o putere creatoare mai mare decât orice ți-ai putea imagina cât timp imaginația ta este divizată. Crede-mă când îți spun, fiecare trebuie să-și înfrunte atât monstrul cât și ființa sa cerească, căci nimeni nu este lipsit de gânduri frumoase. Iubirea pe care ai simțit-o pentru mama ta când erai copil sau momentele în care ai dăruit din inimă, acestea sunt faptele care contribuie la formarea idealului tău luminos. Când o prietenă de-a mea a murit, Kathleen Norris, i-a scris soțului ei spunând: "N-am cunoscut niciodată o persoană mai dăruitoare. Nu mi-a scris niciodată o scrisoare fără să includă o rețetă, o poezie, un decupaj dintr-un ziar sau o batistă. Nu aștepta Crăciunul ca să dăruiască sperând că va primi la fel de mult, așa cum fac majoritatea, ci dăruia pe tot parcursul anului. Această femeie și-a hrănit ființa cerească, iar într-o zi ea își va înfrunta monstrul, la fel cum o vei face și tu, pentru că tu ești Dumnezeu care l-ai creat. Iar ceea ce Dumnezeu a făcut poate să și desfințeze. Dumnezeu nu este făcut și prin urmare nu poate fi desfințat. El este Creatorul. El își creează noul Ierusalim, emanația sa și totodată soția sa, până când somnul morții va lua sfârșit. Și tot El își creează propriul iad prin folosirea greșită a energiei. Într-o zi vei înceta să-l mai hrănești și vei face un legământ cu tine însuți că îl vei răscumpăra, chiar dacă ar dura o eternitate. Dar nu durează o eternitate. Chiar sub ochii tăi, el începe să se micșoreze, iar toată energia pe care o conținea se întoarce la tine, pentru a fi folosită acum cu înțelepciune și iubire. De fiecare dată când îți folosești imaginația cu iubire în folosul altuia, îți construiești noul Ierusalim, iar într-o zi, ea va coborî împodobită ca o mireasă. O construiești din gândurile tale nobile. De aceea spun, trăiește astfel încât mintea ta să poată păstra un trecut demn de a fi amintit, căci mintea, ale cărei conținuturi dispar, suferă pierdere. Dar tu însuți nu poți fi pierdut, ci doar ca prin foc vei fi trezit. Vreau să-i mulțumesc acestei doamne pentru că mi-a împărtășit această experiență absolut minunată, ca să o pot împărtăși și eu cu tine. Ea a văzut viziunea perfectă, imaginile frumoase ale Ierusalimului. Dar cetatea este o mireasă, o emanație de frumusețe care se întoarce la tine pentru a deveni una cu tine, făcându-te infinit mai mare datorită acestei uniri. După ce le-ai emanat pe amândouă, când energia ta risipită se întoarce la tine, o porți nu ca două, ci ca una. Apoi, lăsând totul în urmă, te vei uni cu emanația ta de frumusețe, pentru a deveni o singură ființă și astfel vei fi amplificată în frumusețe, în iubire, în înțelepciune și în putere, datorită călătoriei tale. Așadar, nu crea violența acestor trupuri ale tale în speranța că vei intra în Ierusalim. Așa cum a spus William Blake, îți dau capătul unui fir de aur. Doar înfășoară-l într-un ghem, te va conduce până la poarta cerului, zidită în zidul Ierusalimului. Trupul pe care îl porți nu este poarta, este doar umbra. Trebuie să mergi în centru, acolo unde locuiește regele, căci acolo vei ști că tu ești regele. Atunci toate gândurile oarbe, urâte, care te-au ținut afară în timp ce căutai adevărul, sunt distruse. Omul este pomul vieții. L-am văzut mergând. Într-o zi, o prietenă de-a mea din San Francisco, care este o artistă, m-a așteptat la Palace Hotel. Când am intrat în holul înalt de 3-4 etaje, ea a văzut trupul meu de 1,80 m ca pe un armăsar, cu coarne care se ridicau până la cer și a desenat imaginea, chiar și costumul pe care îl purtam. Doamna, a cărei viziune am împărtășit-o în această seară, le-a văzut ca radiații din fiecare parte a corpului ei, dar prietena mea artistă le-a văzut ca niște coarne. Amândouă au văzut ceva care nu aparține acestei lumi. Scopul tău suprem nu este să devii milionar sau faimos, ci să împlinești cuvântul lui Dumnezeu. Ni se spune în Scriptură, cuvântul meu nu se va întoarce la mine fără rod, ci va împlini voia mea și va propăși în lucrul pentru care l-am trimis. Tu ești acel cuvânt, care te-ai coborât pe tine însuți și ai lăsat doar rădăcina. Ai pus legături în jurul tău pentru a crește și a ajunge până la cer, unde păsările cerului vin și își fac cuib. Pomul vieții nu este într-o grădină exterioară a lui Dumnezeu. Tu ești acel pom ale cărui energii au coborât în generare. Într-o zi, puterea care ești tu va fi regenerată, iar pomul tău va sta drept și va aduce rodul vieții. Haideți acum să intrăm în tăcere. Aici se încheie prelegerea lui Neville Goddard intitulată God's Word, cuvântul lui Dumnezeu. Dacă ar fi să rămâi cu o singură idee din acest material, ar putea fi aceasta.
Tu ești cuvântul care trebuie să se împlinească. Nu ceva din afară, nu o promisiune îndepărtată, ci tu. Viața ta nu este o întâmplare și nici o succesiune de evenimente fără sens. Este un proces prin care conștiința se descoperă pe sine. Iar tot ceea ce faci, fie că ești conștient sau nu, contribuie la această împlinire. Așa că poate cel mai simplu și profund lucru pe care îl poți face de aici înainte este să devii atent la ceea ce hrănești în interior. Pentru că acolo este creația. Acolo începe transformarea. Și acolo începe, de fapt, libertatea. Iar dacă acest material a rezonat cu tine, poți susține canalul prin metodele din descriere. Îți mulțumesc că ai fost aici și ne revedem în următoarele materiale.